Salutare, dragi abonați, eu sunt Sebi și azi o să facem un videoclip, un daily vlog, un vloguleț cu prietenul meu Cosmin. Salut! Cum bine știți, mai am făcut un episod de un challenge, nu un episod. Și a pornit și el. Acum poți să-i dai, știi, drumul la filmare. Și o să vorbim. Am venit și eu și prietenul meu Sebi filmează. Uitați-l. Acum să mergem, nu știu nici de ce mergem. Nu știu, mergem pe aici. Frații mei, adică abonații mei știe cum am fost pe aici. Că mai am dat, că am mai dat petarde. Înțelegeți? Și fraților, nu uitați să vă abonați, să dați și să dați like. Din tot sufletul să vă abonați și la prietenul meu Cosmin. Dar mi-ai spus azi, nu? Da, mi-a spus, dar episodul ăsta o să apară, nu știu când, marți sau miercuri. Pentru că, cum bine știți, în timpul săptămânii, eu îl filmez sâmbătă. Și cum bine știți, în timpul săptămânii nu putem să postăm pentru că avem școală, avem teme. Și eu tot la fel. Dar eu sunt mai Da, și nu mai pot să fac cu camera de față, adică să mă văd eu, pentru că mi-am spart telefonul. Și al meu e Spartanix. Da, al meu e, păi, da. Nu prea să vede, dar cum bine știți, al meu e chiar pe cameră și e făcut zor. Și o să pun o leacă de pauză și o să vin mai târziu. Uitați-vă unde am ajuns. Mamă! Fraților! Nu uitați să dați like pentru ce am făcut în acest episod, dar și tu drumul. Ia uite ce de-astea roșii. Ne-am rătăcit. Nu ne-am rătăcit, fraților, dar dacă mai avem o leacă ne rătăcim. Mamă! Ia uita! Mama mea, unde trebuie să ne ducem? Uliu! Ce mal aici! Băi, uite, du-de, mâncă, du-de, ai mâncă și noi. Ce mă, ești nebun cu dudilitele? Ia uitați, fraților! Bă, astea sunt otrăvitoare? Da. Ce arată și tu la frații tăi? Uitați, prietenul meu a luat niște dude nebune. Așa? Care vrea să... Ne-am aruncat. Bă, să nu pun la gură, poate mor trecu pe aici. Doamne ferește. Mamă, deci, cred că ne rătăcim, Cosmine. Uliu, cum e pe aici? Mamă, deci nu uitați să dați like și să vă abonați pentru ce am făcut. Dacă vreți să venim și noaptea pe aici. Noaptea, frate, nu vine să mă împuște un... Eu vin noaptea. Dacă se abonează frații mei și dai like. Deci nu știu ce am de la un moment dat, mă încurc foarte rău. Mamă, ce noroi pe aici! Uliu. Hai mă vedeți și pe mine, că nu m-ați văzut. Sper că mă văd. Să mor eu. Nu mai putem, bă. Uitați-vă, bă, da, mă. Vino că eu merg până să vedem unde duce drumulețul ăsta. Stai așa că vin și eu acum, dar stai că vreau până aici în curbă să vedem unde duce. Mamă, deci cred că ați auzit și voi, cred că e o veveriță ori nu știu ce. Mamă, hai ne întoarcem. Nu fugi, dai ușor. Și nu uitați să vă abonați. Și noi să facem 17. Da, pe tu ești mai bogat de tine. Da, frate. Mamă, la ce urât. Ia, stai așa. Eu uite ce e intrat. Uliu. Hai mai filmez. Bă, stau să filmez, nu să te filmez pe tine. Stai mai mă filmez și eu. Pe mine mai mă văzut. Eu nu pot să văd pentru că mi-am spus telefonul. O să vă arăt. O să încerc. Cred că o să-mi iau camera, dar nu știu când o să-mi iau camera. O să-mi iau și o cameră, nu mai filmez cu răpciuga astea de tine. Ce-ai făcut, mai ai pus pauză? Nu, bă. Ai oprit-o tu? Da, da, ai oprit-o. Fraților, am făcut un căcat prost. Un căcat și un pește. Pentru că am oprit filmarea. Da, și nu știe. Mi-a zis că răpciuga asta de telefon nu e bună de nimic. Am revenit, uitați. Bă, Cosmin, hai să vedem dacă vedem, poate ieșim pe acolo, pe la sondă, dacă mai e drumulețul ăla. Că ieșim la sondă, dacă sonda e aici. Păi stai să... Da. Și haideți să vedem,
pe la stâlp, pe acolo. Fraților, dar poate vă întrebați, pe aici am coborât cu bicicleta. Și da, și pe aici... Memorie plină. Și pe aici m-am dat și cu... Memorie plină. Bravo. Păi stânga pe aici. Pe la stâlp, stânga pe aici. Bă, nebune. Hai, mă, Bă, da, stai, mă. eu știu drumul pe aici. Și eu, mă, acum facem la Acum mai dăm tare. Pe aici m-am dat cu Sania. Uliu. Nu te-ai dat, nu? Ba da, am dat cu Mihai și cu Deion. Nu, v-ai dat pe la altă parte. Ba nu, pe aici. Pentru că eu am fost, nu mai se contrazice cu mine, că eu m-am dat cu... Bă, hai la... Hai să văd să le arăt la bună să te unde am prins eu un șarpe cu tata. Da, ai prins aici? Nu mă pe aici. Da, unde l-ai prins? În golă. Mamă, dar uitați aici. Îl facă cu șeri, fraților. Bă, zici că e lac ăsta aici. Bine, nu este foarte adânc, dar este mare. O avea 5 metri. Are 5 metri de lungime. Eu cream că de... Dar nu știu de adânc. Mi-ajunge, cred că până pe aici. Am prins eu un șarpe cu tata. Să arăt la bunați, că tu știi pe aici. Deci pe aici se formează pești. Ce mă, unde eu omorâ pești? Ăsta pește, șarpe. Eu cu tatăl meu am fost pe aici, am dat să duc ală, că nu știți voi că am făcut un loc cu tata și pe aici am mers și pe acolo era un șarpe. Hai să mergem acolo. Mai drept, să mai fie vrunul, că mă duc dracu 9 ani. Îl prind la... Fac abonat dacă vede, dacă... Eu îl iau de gât, că n-are ce să facă dacă îl iau de gât. Șerpi, mă, când bagă veninul ăla în tine. N-are cum, că majoritatea șerpilor românești nu are venin. Ba da, Ba nu. ba da, Ba nu. ba da. Facem pariu, uite-te tu până nu mai te contrazice cu mine. Fraților, să conta... Uitați aici, fraților, aici am omorât un șarpe cu tata, uite. Am omorât... Vezi că e unul la piciorul tău. Ce l-am speriat. Ce l-am speriat, fraților. Și aici am fost cu tata și am omorât un șarpe, era un... Haideți să ne întoarcem acum. Zârba. Ia vezi, Costi, eu mă văd, uite-te acolo. Da, mă văd. Mă văd? Da, Eu, mă! Mă văd. Normal că te vezi, mă. Mă văd. Fraților, ia mă bâtă. Cea mai mare bâtă Bă, pe planetă. Bă, bâta. Păi, dar nu, bag aici. Asta ce but a luat ăsta. Dacă îi dai unul de ăsta pe gât. Bă! Era să-mi dea în capul ea. Era să cad. Nu, fraților, v-am mințit, asta e o cracă. Știți? Ia uitați ce dial frumos. Mamă, dacă nu până acolo îmi dai 10 lei. Bă, 10 lei pentru ce? Și tu trebuia să-mi dai azi că m-am băgat cu bicicleta pe gârlă. Unde mă, că nu ți-am zis eu, n-am făcut noi pariu. Da, fraților, am luat și m-am dus în gârlă cu ea. Și mi-am murdărit eu bicicleta și nu mai mergea kilometrajul. Hai mă, nu mai băgai paradul. Unde? De ce nu mai mergea kilometrajul? De-abia l-am făcut. Era ăla deplasat de bărbată. Ia, filmează încolo, filmează des. Nu știu dacă s-a văzut unde s-a dus. Dar s-a văzut. Da, s-a văzut. Uite, acolo unde pomii ăia albi, hai să dăm cu zoom. Unde mă bagi? Așa. Cum bagi zoom? Am dat, vedeți, acolo e grădina lui Cosmin. Nu mă, pe te să arăți la până, hai mă să ne arătăm. Păi nu mai merg eu până acolo, că deja am filmat 8 minute. 1 minute? Păi da. Hai mai repede. Păi de ce să filmez? Las, hai să luăm picea. Dar nu mai putem. Da, mă, portofură. Hai pe aici. Unde? Bă, e cine bun. Bagă-te tu pe aici. Să te mâini. Uite, hai să-i dăm zoom la bărbănița. Unde e mă bărbănița? Uitați. Nu știu cum să dă zoom. Ia stai așa să-i dau zoom. Uitați ce aproape pare Cosmin. Fraților, deci noi am dat pe tarde, fix lângă grădina mea. Și când ne-am dus... Bă, o să pun pauză și să vedeți când ne o să ne încaieră câinii, da?